fructele devin practic niște bombonele, concentrând o cantitate mare de zahăr într-un volum mic. Bine v-am regăsit, prieteni! Astăzi o să vorbim despre inflamație. Mai precis, o să discutăm despre alimente inflamatorii, în special despre unele de la care nu te-ai aștepta la probleme și o să vorbim despre cum pot fi ele îmbunătățite. Vedeți voi, una din belelele cu care ne confruntăm în ziua de azi este faptul că o mulțime din lucrurile pe care le mâncăm, deși sunt promovate ca fiind sănătoase sau dietetice, nu prea sunt așa în realitate. Și nu e de rău deloc să învățați cum se deosebește mâncarea cu adevărat sănătoasă de cea care are în spate doar o mașinărie de reclamă. O astfel de informație s-ar putea să vă scape de diabet, de boli cardiovasculare, de boli autoimune și de tot restul de probleme asociate cu inflamația cronică indusă de alimente. Astăzi avem deci de scos niște secrete la lumină și eu de-abia aștept să o fac. Până să trec la treabă însă, nu uitați, vă rog, că aveți capitolele mai jos, în descriere, ca să puteți, dacă vreți, să săriți direct la partea care vă interesează. Iar dacă o să găsiți informațiile din acest clip utile, dați, vă rog, un click pe butonul de subscribe ca să deveniți și voi niște abonați la sănătate. În regulă, să trecem la treabă. Câți dintre voi v-ați verificat de curând marcării specifici stărilor inflamatorii? Proteina C reactivă, TNF-alfa, homocisteina și așa mai departe. O să încerc să ghicesc și o să afirm că nu foarte mulți. Și asta deși trăim într-o lume în care factorii inflamatorii, ca stresul, toxinele, alimentația sau sedentarismul sunt extrem de greu de evitat. Apropo, până și cei care fac mișcare în fiecare zi sunt considerați în bună măsură sedentari dacă în afara celor 30 sau 60 de minute de exercițiu fizic stau pe un scaun tot restul zilei. Și atunci, ce facem? Mergem și ne facem analizele astea despre care tocmai am vorbit? N-ar fi o idee rea, doar că unele dintre ele sunt cam scumpe și rezultatul are toate șansele să fie destul de previzibil. În Statele Unite, de acolo de unde am o statistică, peste 30% dintre americani suferă de inflamație cronică. Iar inflamația asta cronică este unul din factorii care contribuie la apariția bolilor cardiovasculare, la apariția problemelor metabolice, a unor boli autoimune, a unor probleme articulare, la depresie, anxietate și lista poate să continue. Haideți deci să eliminăm împreună unul din factorii de pe listă, alimentația. Și astăzi am o problemă în mod deosebit cu acele alimente care sunt promovate ca fiind sănătoase, de dietă sau pentru fitness și care sunt de fapt inflamatorii. Imediat discutăm despre ele și sunt tare curios câte din cele de pe listă o să vă surprindă. Întâi însă, ce e inflamația asta? Inflamația e un fel de stare în care organismul e pregătit să lupte cu diversi agresori. Infecții, toxine, tot felul de lucruri care ne fac rău. Când ai răcit sau când ai zgâriat, o astfel de stare e foarte necesară. Ca să fac o comparație, e ca atunci când alergi și inima trebuie să bată mai tare, iar pulsul ți se ridică la 150 de bătăi pe minut. Dacă durează puțin, e totul perfect. Dacă însă pulsul rămâne la 150 de bătăi pe minut toată ziua, e de mers la doctor. La fel și cu inflamația. Dacă starea de alertă a organismului se termină după câteva zile, e totul ok. Dacă însă durează luni sau ani, stresul oxidativ o să provoace tot felul de stricăciuni organelor, iar sistemul imunitar o să fie ca o armată care stă în priză non-stop și care, neavând un inamic real, s-ar putea să atace la întâmplare țesuturi ce ar fi trebuit, de fapt, să fie protejate. Și cine-s vinovații pentru inflamația produsă de alimente? Ei bine, aici există o listă clasică ce sună cam așa. Zahărul, carbohidrații simpli, grăsimile trans, cele din margarină, adică unele grăsimi saturate, carnea roșie procesată, adică mezelurile și cârnații, alimentele ultraprocesate, alcoolul, glutenul pentru unele persoane și lactatele pentru cei intoleranți. Ba și unele uleiuri vegetale, cum sunt cele din porumb, floarea soarelui sau soia, s-ar putea să fie inflamatorii datorită conținutului lor de omega-6. Dar aici încă se mai dezbate subiectul. Ei și, în sfârșit, acum avem suficiente informații ca să putem începe să ne ocupăm de alimentele și de băuturile cu care îmi doresc eu să am o vorbă astăzi. Cele care se laudă că sunt sănătoase și de fapt nu prea sunt. Iar primele pe listă sunt sucurile naturale din comerț.
Ați auzit bine, sucurile acelea sănătoase, pline de vitamine, sunt de fapt inflamatorii. Cum e posibil așa ceva? Ei bine, sucurile de fructe, acelea pe care le cumpărați din magazin, au 3 probleme mari. O cantitate semnificativă de zahăr, undeva în jur de 10-12 grame de zaharuri pe 100 de grame, și v-am spus mai devreme că zahărul este inflamator. Apoi, nu mai au fibre, iar fibrele ajutau la absorbția lentă a zahărului, scăzând potențialul lui inflamator, și nu mai au nici mare lucru din vitamina C prezentă natural în ele. Vitamina C din fructe este distrusă de oxigen, de lumină și de ascorbat oxidază, o enzimă aflată în peretele celulelor care degradează rapid acidul ascorbic atunci când intră în contact cu el. În mod normal, vitamina C și ascorbat oxidaza sunt separate. Una în interiorul celulei, alta în peretele celulei. Dar când facem sucul, ajung să intre în contact una cu alta. Deci, dacă vreți să beți un suc de fructe sănătos, îl beți imediat după ce l-ați stors, de preferat după ce l-ați stors voi, și nu filtrați fibrele din el. Al doilea aliment despre care aș vrea să vorbim sunt batoanele proteice. Și da, știu, iar am enervat o mare parte dintre voi, dar dați-mi voie, vă rog, să vă explic. O mare parte din batoanele proteice de pe piață au cantități semnificative de zahăr, îndulcitori de slabă calitate, grăsimi saturate și proteine de calitate inferioară. Sigur, există și unele opțiuni bune, dar dacă vreți un baton proteic cu adevărat sănătos, vă învăț eu cum să-l faceți. 200 de grame de unt de arahide, făcut în casă, 100 de grame de fulgi de ovăz măcinați fin, 100-150 de grame de proteină din zer, folosiți un concentrat proteic de calitate, vă rog, ceva cu minim 80% proteină și fără arome, 30 de grame de fibre de cacao, stevia după gust și opțional un pic de scorțișoară și 2-3 linguri de miere. Amestecați ingredientele într-un blender sau într-un tocător electric, întindeți compoziția pe o tavă, o lăsați câteva ore la frigider și o să obțineți 10 batoane mai sănătoase decât orice baton proteic din comerț. Puteți încerca și cu banane în loc de ovăz sau chiar împreună cu ovăzul. Iar de aici puteți începe să variați și să vă faceți cookies proteice, clătite, brownies și ce vă mai place vouă. Cu siguranță vor fi mult mai sănătoase decât cele din comerț. Al treilea aliment de pe listă sunt cerealele care au pe etichetă fit sau fitness, care de fapt te cam ajută să faci burtă. V-ați uitat vreodată pe eticheta nutrițională a lor? Au aproape 400 de kilocalorii pe 100 de grame, 75 de grame de glucide și 10 grame de zahăr. Pâinea albă, goală, despre care nu cred că există discuții că e măcar un pic inflamatorie, are doar 260 de kilocalorii, 50 de grame de glucide și 5 grame de zaharuri. Iar dacă te uiți la ingrediente, o să vezi că majoritatea cerealelor de acest tip conțin fulgi de cereale, fructe uscate și zahăr. Sunt foarte bune dacă aveți de făcut un antrenament după, dar nu vă sunt de niciun ajutor dacă vreți să le folosiți pentru slăbit sau pur și simplu ca aliment sănătos de dimineață. Iar atât zahăr, numai bun pentru inflamație nu e. Soluția e simplă. Un terci din tărâțe de grâu, nuci și fructe de pădure, în care adăugați un pic de miere sau de stevia. E mult mai sănătos și mai puțin inflamator. Al patrulea aliment cu probleme sunt iaurturile cu fructe. Un iaurt normal are cam 55 de kilocalorii pe 100 de grame. Unul cu fructe are 100. Diferența vine din faptul că are 10 grame de zahăr în plus pe fiecare 100 de grame. Deci un iaurțel de 150 de grame cu fructe, sănătos, are cu 15 grame de zahăr pur în plus față de un iaurt normal, zahăr despre care știm deja că e inflamator. Beți deci iaurtul normal sau, dacă vreți neapărat, puneți în el câteva bucățele de fructe de pădure și un strop de stevia sau de inulină. Apropo, pentru cei care nu s-au uitat la clipurile în care am vorbit despre îndulcitori, inulina e de fapt o fibră vegetală cu efect probiotic care are și ușoare calități de îndulcitor. Al cincelea grup de alimente sunt înlocuitorii vegani pentru carne. Aici o să nuanțez un pic. Unii pot fi rezonabili. Alții însă, în special burgerii aceia de post și altele asemenea, sunt un fel de pastă ultraprocesată, plină de sare, coloranți, uleiuri rafinate, aditivi și conservanți. Aici, din păcate, n-am o soluție dacă vreți să mâncați carne fără să mâncați carne. Altfel, există o mulțime de preparate vegane sau vegetale foarte sănătoase,
cu care puteți să înlocuiți carnea și să aveți o dietă echilibrată. Tofu, tempe, falafel, care sunt niște chiftele de linte pe care puteți să le faceți și coapte și care sunt o minune, hummus sau burger de fasole. Iar ultima grupă de alimente de astăzi cu care am o problemă sunt fructele uscate. Fructele uscate, ai zice că sunt fructe și deci trebuie să fie sănătoase. Din păcate, nu e așa. Fructele uscate au două probleme mari: lipsa vitaminei C și o cantitate ridicată de zahăr. Vitamina C, care e un antioxidant puternic ce ajută în lupta cu inflamația, este distrusă, printre altele, de temperatură, de expunerea la lumină și de oxigen. Iar în cazul fructelor uscate, foarte probabil s-au întâmplat toate cele trei fenomene. În plus, pierzând apa din ele, fructele devin practic niște bombonele, concentrând o cantitate mare de zahăr într-un volum mic. Iar pentru cele confiate la care se adaugă zahăr, lucrurile stau și mai rău. Mâncați deci fructele proaspete. Sunt singura variantă sănătoasă. Așa, și acum gata cu lista, trebuie să vă mai spun însă încă ceva. Alimentele promovate ca sănătoase, cele pe care ai scris diet, fără grăsimi, fitness, dar care în realitate sunt inflamatorii, sunt mult mai multe. Și acest lucru se întâmplă cel mai des din două motive. Primul e foarte ușor de înțeles. Când un producător alege ingredientele pentru un produs, el trebuie să se încadreze într-un buget. Iar eficientizarea costurilor înseamnă o calitate mai mică a produsului pe care îl cumpărăm noi, din simplu motiv că va alege ingredientele cele mai ieftine, nu cele mai bune. Un produs cu adevărat sănătos e sau scump sau făcut acasă. Și al doilea motiv e că atunci când un aliment e procesat, de cele mai multe ori se adaugă în el sau zahăr, sau grăsimi, sau conservanți, sau arome. Uneori se distrug din nutrienții naturali prezenți în produs, alteori sunt pur și simplu eliminați ca să se obțină un gust mai bun. Și așa se transformă un fruct sănătos într-o apă colorată, plină de zahăr, vândută ca suc natural, care numai bună pentru noi nu este. Acestea fiind spuse, e timpul să trecem la concluzii. Cu cât un aliment este mai procesat, cu atât crește probabilitatea ca el să aibă un efect inflamator asupra organismului nostru. Încercați deci să mâncați proaspăt și pe cât posibil să vă pregătiți singuri mâncarea. Dacă n-aveți cum, o să trebuiască să învățați să vă uitați pe etichetă și să alegeți alimente care au cât mai puțin zahăr adăugat, care n-au grăsimi hidrogenate, care au un conținut scăzut de uleiuri rafinate, în care nu s-a exagerat cu sodiul și cu conservanții și care au fost cât mai puțin procesate. Ideal însă e să găsiți metode de a mânca alimente proaspete sau gătite într-o bucătărie. Eu cam atât am avut de spus astăzi. Dacă ați rezistat până aici, mai am o mare rugăminte la voi. Să-mi lăsați o opinie în comentarii și să apăsați pe butonul de like sau pe cel de subscribe. Acest mic gest al vostru mă motivează pe mine să fac mai multe clipuri ca acesta. Iar dacă vreți să susțineți acest proiect, cel mai bun lucru pe care puteți să-l faceți este să deveniți membri ai canalului. Eu sunt Ioan și până data viitoare, aveți grijă de voi și de sănătatea voastră.